Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Slatirkoglu, cunoscută pentru rolul principal în seriale turcești de succes, a fost din nou în centrul atenției, dar de data aceasta nu pentru prestația ei, ci pentru câteva declarații surprinzătoare pe care le-a făcut după filmarea celui mai recent proiect al ei. Cuvintele actriței i-au lăsat pe mulți perplexi, deoarece au scos la iveală tensiuni în culise pe care nimeni nu și le-a imaginat. Declarațiile lui Slatirkoglu au generat o criză în echipa de producție, iar producătorul principal se află acum în mijlocul furtunii media, încercând să facă față impactului pe care l-a provocat dezvăluirea. Atmosfera de pe platoul serialului la care participă Sla părea, la început, una de camaraderie și profesionalism. Totuși, ceea ce se întâmpla în culise a pictat un alt tablou, plin de conflicte, dezacorduri și neînțelegeri. Filmările din ultimele săptămâni au fost marcate de o tensiune crescândă între membrii distribuției și echipa de producție, care, potrivit unor surse apropiate, a afectat ritmul de lucru și starea de spirit de pe platourile de filmare. Totul a început când Slatirkoglu, vizibil afectată, a decis să rupă tăcerea și să povestească ce se întâmplase. Într-un interviu după o zi lungă de filmări, actrița a dat de înțeles că nu totul merge bine pe platourile de filmare. Cuvintele sale nu numai că pun în lumină problemele cu care s-a confruntat, dar au evidențiat și lipsa de comunicare și tensiunile care s-au dezvoltat în timpul filmărilor. Sunt multe lucruri pe care oamenii nu le văd, dar pe care noi, ca actori, le trăim în fiecare zi, a mărturisit Slatirkoglu. Nu este ușor când mediul de lucru devine nesustenabil. Sunt momente când ni se cere să facem mai mult decât este rezonabil și, deși încerc să rămân mereu profesionistă, vine un moment în care pur și simplu nu mai poți să taci. Aceste declarații i-au făcut pe mulți dintre fanii și adepții ei să înceapă să se întrebe ce se întâmplă exact în culise. Declarațiile actriței nu au întârziat să genereze un val de speculații și comentarii pe rețelele de socializare. Fanii serialului și ai mass media au început să-și facă propriile bănuieli despre problemele care ar putea afecta echipa de producție. Cu toate acestea, adevărata amploare a situației a devenit evidentă atunci când, la scurt timp după ce interviul a devenit public, mai mulți membri ai echipei de filmare au confirmat că există într-adevăr tensiuni semnificative pe platourile de filmare. Potrivit unor surse apropiate producției, tensiunile au început să crească în urmă cu câteva săptămâni, când echipa de producție și distribuție au început să aibă dezacorduri în privința programelor de lucru și presiune constantă pentru respectarea termenelor. Unii actori și membri ai echipei s-au plâns de orele lungi de filmare, lipsa de odihnă și lipsa de coordonare în gestionarea timpului. Aceste probleme, care inițial păreau a fi minore, au început să escaladeze până când au devenit o sursă de conflict constant. Principalul producător al serialului, al cărui nume nu a fost dezvăluit public, a devenit centrul controverselor, tot atâtea îl indică drept principalul responsabil pentru criza care a apărut pe platourile de filmare. Mai multe surse interne au indicat că producătorul a fost supus unei presiuni semnificative pentru a se asigura că serialul își respectă termenele de producție și menține niveluri ridicate de calitate, ceea ce l-a determinat să ia decizii care nu au fost întotdeauna bine primite de distribuție și de echipa tehnică. În ciuda încercărilor producătorului de a ține situația sub control, cuvintele lui Slatirkoglu au făcut ca criza să se intensifice. Mulți din industrie au început să pună la îndoială practicile de lucru pe platourile de filmare și să solicite o mai mare transparență în modul în care proiectele de televiziune sunt gestionate în Turcia. Rapoartele despre orele de lucru obositoare și un mediu de lucru toxic au aprins o dezbatere asupra condițiilor de muncă din industria divertismentului, iar mulți actori și actrițe au început să-și exprime solidaritatea cu Slatirkoglu.
La rândul său, producătorul a încercat să minimizeze situația, emitând un comunicat în care asigură că toate proiectele se confruntă cu provocări și că se iau măsurile necesare pentru a rezolva orice neînțelegere. Cu toate acestea, cuvintele lui nu au fost suficiente pentru a calma apele, iar mulți dintre adepții serialului continuă să ceară răspunsuri mai clare despre ceea ce se întâmplă cu adevărat pe platourile de filmare. Pe măsură ce controversa continuă să crească, Slatircoglu a menținut o poziție fermă, apărându-și cuvintele și dreptul de a vorbi deschis despre dificultățile cu care s-a confruntat. Într-o nouă declarație, actrița a declarat că intenția ei nu a fost să creeze controverse, ci mai degrabă să deschidă un dialog despre condițiile de muncă și importanța de a avea grijă de bunăstarea tuturor celor care fac parte dintr-un proiect. Cuvintele ei au rezonat în întreaga industrie și mulți alți actori au început să-și împărtășească propriile experiențe și să o susțină public pe Slatircoglu. Ceea ce inițial părea a fi o simplă declarație despre tensiunile de pe platourile de filmare a evoluat într-o criză mai profundă, punând practicile de muncă din industria turcă de divertisment în centrul dezbaterii. Actorii, regizorii și producătorii sunt acum sub microscop, mulți întrebându-se dacă acesta va fi un punct de cotitură care va duce la schimbări semnificative în modul în care proiectele sunt gestionate în viitor. În ciuda controverselor, Slatircoglu rămâne una dintre cele mai iubite și respectate actrițe din Turcia. Curajul ei de a vorbi deschis despre ceea ce s-a întâmplat pe platourile de filmare a fost lăudat de mulți, iar fanii ei continuă să-și arate sprijinul pentru ea pe rețelele de socializare. Pentru mulți, Slatircoglu a demonstrat că nu este doar o actriță talentată, ci și o persoană cu principii, care este dispusă să susțină ceea ce crede ea că este corect. În ceea ce privește viitorul serialului, acesta este încă incert. Deși producătorul a încercat să minimizeze impactul crizei, mai mulți membri ai echipajului și-au exprimat că nu sunt siguri cum vor fi rezolvate problemele apărute pe platoul de filmare. Momentan, producția este încă în desfășurare, dar mulți se întreabă dacă evenimentele recente vor afecta cursul serialului și succesul pe termen lung. Ceea ce este clar este că cuvintele lui Slatircoglu au deschis o ușă către o discuție mai amplă despre starea industriei divertismentului din Turcia și importanța de a avea grijă de cei care fac parte din ea. Curajul ei de a vorbi despre ceea ce mulți consideră un secret deschis i-a făcut și pe alții să se simtă împuterniciți să vorbească și să ceară schimbare. Acum, toți ochii sunt ațintiți asupra modului în care se vor desfășura evenimentele și dacă această criză va duce la o transformare reală a modului în care proiectele sunt gestionate în viitor. Pe scurt, dezvăluirea Slatircoglu a declanșat o criză în cadrul echipei de producție și l-a pus pe producător într-o poziție delicată. Între timp, actrița continuă să primească sprijin din partea fanilor ei și a colegilor ei din industrie, care o văd ca pe o voce curajoasă într-un moment în care a vorbi despre luptele din culise este mai necesar ca niciodată. Pascali